conducea cu viteză prea mare, iar la un moment dat pur și simplu nu a mai putut stăpâni mașina, care s-a oprit într-un stâlp. Impactul a fost atât de puternic încât autoturismul s-a rupt în două. De la Constanța, Crina Mateia are amănunte. Bună dimineața, Crina! Bună dimineața! Tânărul de 23 de ani a pierdut controlul volanului și s-a izbit de un stâlp aflat chiar aici, la ieșirea din localitatea Hagigea. În urma impactului, mașina, după cum puteți vedea, s-a rupt în două bucăți care au ajuns la o distanță de câțiva metri una de cealaltă. Este greu de închipuit cum tânărul a scăpat cu viață în urma acestui impact, mai ales că portiera s-a împleticit practic pe stâlpul de care s-a izbit, iar componentele autoturismului sunt împrăștiate peste tot aici, la fața locului. Tânărul s-a ales cu multiple traumatisme interne, dar cel mai grav a fost fractura de femur, din cauza căruia a suferit și un șoc hemoragic. Medicii l-au operat azi noapte, însă sunt sceptici în ceea ce privește starea lui de sănătate. Un alt șofer a zis că l-a depășit, avea 170 și l-a trecut, l-a depășit, nu știu ce viteză avea. Băiatul alerga spre iubita lui cu peste 170 de km la oră. La un moment dat, tânărul n-a mai putut stăpâni volanul. La intrarea în localitatea Hagigea, bolidul s-a înfipt într-un stâlp de pe marginea drumului. Din cauza vitezei excesive, șoferul a pierdut controlul volanului, s-a izbit violent de acest stâlp, după care mașina s-a rupt în două. Din ea n-a mai rămas decât un morman de fiare. L-am găsit aici rupt în două, exact cum e acum, și conducătorul singur a fost în mașină. Conducătorul auto era sus pe trotuar. M-a sunat colegul la 112, la urgență, a venit salvarea. Victima cum era? Era conștient? Da, era în viață, se respira, că i-a luat colegul pulsul și era în viață, respira. Până s-a urcat la salvare. Tânărul ardea de nerăbdare să ajungă la prietena lui. Urmau să sărbătorească Valentine's Day împreună. A ajuns în schimb în comă la spital cu multiple traumatisme craniene, fracturi de membre și fisură de bazin. Este o curbă de subire periculoasă, a pierdut controlul și a intrat direct într-un stâlp de beton. Impactul dintre autoturism și stâlp a fost atât de violent încât portiera mașinii practic s-a înfășurat luând forma stâlpului. Acum câteva zile, alți 3 tineri dintr-o comună